lui Dumnezeu David. Psalmul 39, versetul 4. El spunea lucrul acesta ca împărat. A avut momente când el s-a cercetat înaintea Domnului, a dat totul la o parte și s-a gândit și cu privire la viața lui. A vrut să știe cât de siguranță e viața lui, cât de procedată e viața lui, așa de ca împărat el. S-a gândit el ca să vadă, să știe, el e păzit, el o să trăiască mai mult. Și s-a gândit el să stea de vorbă cu Domnul și a cerut un răspuns de la Domnul. Și Domnul i-a spus: Davide, viața ta, zilele tale sunt cât un lat de mână. Viața ta este ca o nemica. El, împărat, când a auzit lucrul acesta, pentru că el poate se gândea, aș putea spune eu, că a împărat, ca om pe vremea aceea mare, eu cred că el se gândea că o să trăiască mai mult, o să fie un om viteaz pe mai multă vreme. Însă când a auzit răspunsul acesta de la Domnul, că i-a spus Domnul: Davide, viața ta este ca o nimica. Și ce a spus el atunci? Doamne, ce mai pot nădăjdui eu? În tine mi-este nădejdea. Iubitul meu frate și soră, în ziua aceasta vreau să spun, fiecare care ești aici, oricât de bine te-ai ținea tu pe pământ, oricât de bine te-ai îngriji, oricât de bine te-ai păzi, oricât de înțelept ai fi tu, când îți vine rândul, nu te poți ascunde nicăieri. Înainte de a citi câteva cuvinte din cuvântul Domnului, vreau să vă spun, ca să puteți înțelege ideea, un om mare, așa cum e și pe vremea noastră numiți patron, un om pe vremea aceea patron, cu bani mulți, s-a gândit el având bani mulți, așa că fiecare când avem bani mulți ne gândim ce să facem cu ei, ne dă de gândit. El s-a gândit, fiindcă avea și bani mulți, a spus să facă o casă bună, mare, ca să fie păzit, ca hoțul să nu aibă putere și acces să intre asupra lui. Cu tremur, inundație și mai mult de atâta s-a gândit el, moartea să nu aibă acces. Și s-a gândit el în sinea lui să facă o casă puternică. Au adus cel mai bun proiectant, cei mai buni ingineri. I-au explicat care e problema, a spus că nu se pune problema banilor și s-a început lucrarea. I-au făcut o casă puternică, după gustul lui, cu pereți imense, groase, cu fer beton mult, cu ciment mult înner. I-a dat garanția pe mulți ani. Și i-a făcut inaugurarea casei și au invitat pe mai mulți oameni, dintre care avea un prieten credincios. L-a invitat și pe el. Au invitat pe toți oamenii să îi vadă casa. Au invitat pe cei care au lucrat la casa să spune oamenilor despre garanția și despre casa făcută. Oamenii care au făcut aceea casă au început să vorbească și să spune: da, îi dăm garanție atâția ani, nu se va întâmpla nimic. Oricât de mare cutremur ar veni, oricât de mare războaie de ori veni, nu va putea afecta această casă. Se bucura, el stătea acolo, însă prietenul invitat, credincios Domnului, l-a invitat să spune și el ceva și el, când a fost întrebat, a spus: omule, garanția care ți-au dat oamenii ăștia, eu nu ți-o dau. Vreau să spun că tu nu ai garanția aceasta. De ce? Problema este că moartea, când vine hotărârea lui Dumnezeu, când e hotărât să pleci din viața aceasta, pe moartea nu împiedică zidurile acestea imense, nu împiedică geamurile acestea termopane, așa cum spuneau despre ele, nu împiedică clădirea aceasta care spui tu că e așa de puternică, nu împiedică
moartea când vine, ea își face treaba. Iubitul meu frate și soră care ești aici, vreau să vă spun că când Dumnezeu hotărăște să cheme pe fiecare în parte, nu poți să scapi. De aceea în ziua aceasta e bine ca fiecare dintre noi să ne punem întrebarea: dacă plecăm de pe pământ, cum plecăm? Cum suntem? De aceea e bine să deschidem un cuvânt din cuvântul Domnului care se găsește în Psalmul 90, versetul 10. E bine să ne ridicăm înaintea Domnului, să dăm cinste cuvântului. Citim aceste versete care le găsim în cuvântul Domnului și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi, Dumnezeu să se îndură de familia îndoriată. Spune cuvântul lui Dumnezeu: anii vieții noastre se ridic la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, că-și trece iute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei tale și la urgia ta, așa cum se cuvine, să se teme de tine. Învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Reocupăm locurile jos. Pentru cei iar ceilalți stăm în prezența Domnului. Tu erai vrea să rămâi în veci, te rătăcești de fericire și viața în chinuri ți-o petreci. De la pe Domnul stăni în veci. De la pe Domnul stăni în veci. De stai într-un bordei sărac, primit de greutăți să trăiești. De la pe Domnul ești bogat, în veci. De la pe Domnul ești bogat, în veci. Poți să pierzi averi și ranuri, bogății cu bobâsmii. Dacă ai pierdut credința, încă n-ai pierdut nimic. După chip cunoști o floare, păsările după câini.
Dumnezeu să vă ajute să înțelegeți în ziua aceasta că planul lui Dumnezeu nu ține cont de niciun om, nu ține cont de bani, nu ține cont de statut social, nu ține cont de nimic. Nu contează dacă ești bulibașă sau dacă ești cercetător în Murgeni, nu contează dacă ești la 50 de ani, la 70 de ani sau la 20 de ani, Dumnezeu este Cel ce dă viața și El o ia când vrea. Și în ziua aceasta suntem în locul acesta ca să ne aplecăm înaintea Celui ce dă viața și a Celui ce o ia. Numele Lui să fie binecuvântat. Noi nu suntem oameni care îl slujim pe Dumnezeu doar când ni se mulțesc lucrurile prin casă. Noi nu suntem credincioși doar când avem pâine pe masă. Noi nu suntem credincioși doar când mai punem un etaj la casă. Noi nu suntem credincioși când vine un copil de la maternitate, doar atunci. Noi nu suntem credincioși doar când Dumnezeu ne poartă de grijă și ne dă hrană pe masă. Noi suntem credincioși în fiecare zi. Și dacă astăzi Dumnezeu a zis durere în familia aceasta, suntem alături de voi, nu putem să facem mai mult. Dar credem cuvântul care zice să plângem cu cei ce plâng și am venit alături de voi să plângem. E mai bine să fii într-o casă de jale pentru că acolo inima se face mai bună și am venit să ne facem inimile mai bune. Știți cum? Apropiindu-ne de Dumnezeu. Știți cum? Apropiindu-ne de cuvântul Său. Apropiindu-ne de Cel ce e mai mare decât fiecare dintre noi. Numele Lui să fie binecuvântat. Vreau să vă vorbesc în această zi despre cel mai sărac om. Oare cum o fi arătând cel mai sărac om? Cel mai bogat am văzut, aveți case, aveți vile mari aici în Murgeni. Îi cunoaștem pe oamenii bogați, merg cu mașini scumpe, au case mari, au conturi în bănci, câștigă foarte mulți bani, dar pe omul sărac îl cunoașteți și cine e cel mai sărac om? În ziua aceasta vreau să vă citesc un cuvânt din Scriptură și să vedem care e cel mai sărac om. Ori o fi ăla care n-are papuci în picioare, ori o fi ăla care n-are haine scumpe, haine de firmă luate din Franța, luate din Anglia, o fi ăla care n-are mașină și nu a avut în viața lui, o fi ăla care trăiește din ajutor social, o fi ăla care trăiește dintr-o amărâtă de pensie de 200, de 300 de lei, o fi ăla care n-are așa mulți copii, o fi ăla care... Cum arată cel mai sărac om? Haideți să deschidem Scriptura. De la Luca la capitolul 12, versetul 13 în jos, voi citi cuvântul Domnului. Unul din mulțime a zis lui Iisus: Învățătorule, spune-i fratelui meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Omule, i-a răspuns Iisus, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Apoi le-a zis: vedeți și păziți-vă de orice fel de lăcomie de bani, căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. Și le-a spus pilda aceasta: țarina unui om bogat rodise mult. Și el se gândea în sine și zicea: ce voi face? Fiindcă nu mai am loc unde să-mi strâng roadele. Iată, a zis el, ce voi face. Îmi voi strica grânarele și voi zidi altele mai mari. Acolo voi strânge toate roadele și toate bunătățile mele și voi zice sufletului meu: suflete, ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani. Odihnește-te, mănâncă, bea și veselește-te. Dar Dumnezeu i-a zis: nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va cere înapoi sufletul și lucrurile pe care le-ai pregătit, ale cui vor fi? Tot așa este și cu cel ce își adună comori pentru el și nu se îmbogățește față de Dumnezeu. Amin. Ați văzut cum arată cel mai sărac om? Știu că mulți din Murgeni ar vrea să trăiască ca omul acesta. Dar asta e cel mai sărac om pe care o să-l vedeți vreodată în viața voastră pe acest pământ. Pentru că omul ăsta, știți ce zice? Viața înseamnă bani. Și Dumnezeu zice: viața nu înseamnă bani. Omul ăsta zice: fără bani nu poți trăi pe acest pământ. Dar eu am o întrebare în această după-amiază. Dacă fără bani nu se poate trăi pe acest pământ, cum se poate trăi fără Dumnezeu pe acest pământ? Dacă fără euro și fără lire nu se poate trăi, dacă fără casă mare, dacă fără mașină frumoasă nu se poate trăi, puteți să-mi răspundeți la întrebarea asta: cum de fără Dumnezeu se poate trăi? Și sunt o grămadă de oameni care adevărat nu pot să trăiască fără confort.
nu pot să trăiască fără casă frumoasă, fără lucruri din acestea. Dar eu am o întrebare, cum pot oamenii aceștia să trăiască fără Dumnezeu? Fără Dumnezeu se poate trăi. Eu zic în ziua aceasta că nu se poate trăi fără Dumnezeu. Și sunt o grămadă de oameni sărași care trăiesc prin orașele și prin satele din jurul Vasluiului. Și oamenii aceștia zic ceva, că fără bani se poate trăi, dar fără Dumnezeu nu se poate trăi. Și dacă veni acum 20 de ani de la Murgeni, știți ce ziceau frații din Murgeni? Fără bani se poate trăi, dar fără Dumnezeu nu se poate trăi. Pentru că asta e realitatea. Fără Dumnezeu nu se poate trăi. Cel mai sărac om, știți cum arată? Știți ce înseamnă să fii cel mai sărac om? Să trăiești pe acest pământ viața cum vrei tu, dar la final să o pierzi. Omul acesta, bogatul acesta, căruia îi rodise mult țarina, omul acesta care parcă seamănă cu porumboiul de aici din județ, omul acesta îi rodise țarina, l-au luat îngrijorările, că îngrijorările și grijile nu te iau doar atunci când nu ai bani, te iau mai puternic atunci când ai bani, că nu mai știi ce să faci cu ei. Omul acesta, în textul acesta, revaluarea aceasta pe care o face Dumnezeu, niciodată nu și-a pus problema despre Dumnezeu. M-am uitat în cuvântul acesta să văd, bogat am înțeles. Am înțeles că are anumite lucruri, am înțeles că omul ăsta are cu ce să lăuda. Am înțeles că are haine scumpe, am înțeles că toți sunt lângă el, că așa-s prietenii. Când ai bani, toți sunt lângă tine. Ia să te văd atunci când ai cancer și ești la spital. Cine mai vine din Murgeni la tine? Cine te mai caută? Te mai caută prietenii de pahar? La nuntă toți, la mormântare